Salutare toată lumea și bine și la un nou episod de pe acest canal. Astăzi ne vom juca pe lumea noastră de survival. Bun, după cum vedeți am ajuns și eu acasă. Da, foarte frumos. De ce mi-am pus asta? Bun, am mai fost eu pe atunci pe la căutări. Am mai fost în căutări atunci. Ăsta, hai să pun aici capat de căutare. Adică de așa. Bun, mi-a făcut 3 furnace-uri atunci. Chiar nu știu de ce. Uite, le punem, uite, așa. Bun. Hai să ne punem și coal-ul aici. Ăsta. Coal nu mai am. Bun, wool îl pun aici și iron-ul ăsta. Ok, după cum vedeți am mai făcut rost și de alte... nu mai știu ce am mai făcut, adică, uite, am mai luat și eu niște sugarcane pentru ferma mea minunată și extraordinară. Hai să punem, uite, acilea. Și cred că o să facem niște foi. Oh, bă, da, uite, pot să fac, ce tare. Bun. După cum vedeți am mai băgat din nou muzică. Că... Na, ziceam să nu vorbesc doar eu și să mai se audă și altceva, adică dacă nu mai am subiecte de vorbit, adică prea multe adică-uri, să nu mai vorbesc, de exemplu, uite așa, și da, așa, măcar să auziți acolo ceva muzică, mi se pare logic. Mă, deci din 60 ceva am rămas cu 15 de-abia. Deci am avut o grămadă și o să avem sugarcane o grămadă. Hai să transform pe asta, că avem destul, zic eu. Uite, mai avem și pe aici. Ok. Am și cactuși. Deci o să-i plantez și pe ăștia, o să fac o fermă. Na, fermerele basic. Bun. Am luat aici, da? Da. Nu știu dacă o să-mi ajungă. Chiar după cum văd după cum... câte dase de lemne am, o grămadă. Ok. Astea sunt drogurile mele, deci nu vă luați de ele. Ok, ăsta nu mai știu cum se făcea foaia. Așa. Asta e așa. Așa. Bun, deci avem 12 foi. Și cartea parcă îmi trebuie leather. Dar n-am leather. Ok. Trebuie să mergem și în căutare de leather. Și dacă e, trebuie să ademenim. Ok. Dacă s-a mai făcut, unde mai avem coal așa mai multe, să ne facem și niște torțe, că văd că nu prea mai avem luminată zona asta. Ok, cred că 4 de astea o să ne ajungă. Și mai ne și rămân în plus. Ok, uite și văd și acolo și un creeper. Fuck. Da, un stack e bun. Să mai fac niște bețe. Și iron am, fuck you. Oh, villager. Salut. Pa. Nu vreau să-l transform în villager normal. Ok. Văd că avem niște monstruleți nedoriți pe aici. Ceea ce nu este deloc bine. Bun. Rotom flash-urile o să le arunc imediat. Bun. Deci un iron. Am învățat să faceți lopeți cu laur. Foarte distractiv și entertainment. Și naiba am zis. În fine, hai să facem și pâini. Sau... Da, hai să facem și pâini. Avem încărică foarte multă. Și ăsta ne punem... Hai să punem și ăsta aici, că poate n-am. Ok, salut spidere, pa. Nu te vreau pe aici. Sau să fac cu layer, adică să fac etajele. Salut. No? Bun. You just got wrecked, motherfucker. Bun. Și știu că era și niște apă pe sub pe aici, dar parcă am astupat. Bun. Hai să fac mai mare. Cum am zis. Că o să-mi trebuiască. Ok, asta hai să stupăm.
Nu o să ne mai trebuiască dirt-ul ăsta, chiar așa de mult. Bun, hai să mai iau și chestia asta și aia îi. Bun. Cred că o să-mi ajungă mult. Da, mi-ajunge o grămadă. Puh. Ok. Sau, hai să mai pun, uite așa. Sau să o fac în altă parte, nu chiar aici, fix lângă mine. Uite, avem loc destul, suntem într-o câmpie, for fuck's sake. Deci am săpat asta degeaba? Cam da. Bun, uite, hai că o fac aici. Că avem foarte mult loc. Și asta îmi pare rău. Dacă e să cadă în ea, sunt un bou. Da. Bun. Așa. Așa, stupăm corect și aferent. Avem foarte multe flori și ierburi. Urât. Dar ce greu. Aș vrea să am o pată de diamond. Chiar să sape așa mai repede, cu eficiență. 5, 4, nu știu care e maximul. O să fim și noi așa, stați, vă știți. Dacă mă țin eu de seria asta. Bine, mie problema cea mai mare e cu diamondurile și cu o casă, atâta. Ok. Că mi-e doar atâta, că eu nu știu, nu sunt praf la design. Dar v-am zis așa idee cum să fac. Pe acolo, la aia. Și am în minte ceva, o schiță. Schiță. Îmi trebuie și fence-uri. Ok. Eu zic că o să-mi ajungă. Hai să mai pun și pe aici floare proastă. Băi, mă stup în... Ce? Mă stup în... dirt. Ok. Așa. Și... cred că o să-mi ajungă. Da, mi-ajunge. Și cred că, nu știu, aș vrea să încep să fac live-uri. Bine, să am aici, că oricum nu prea o să mai nu prea cresc eu, cine știe ce mult. Ok. Ok, deci nu mai avem dirt. Hai să mai iau și de aici. Pentru că vreau să încep live-urile ca să știu cum se vede. Mama, am un stack și eu ziceam că nu mai am. Bravo, lau. Adică vreau să știu cum se vede, cum se aude, toate astea, dacă am lag și toate chestiunile astea. Bun. Ok. Așa. Bun. Cred că mi-ajunge, da, mi-ajunge. Mai pun astea 4 locuri. Și cred că o să-mi ajungă în astea 4 locuri. Dar uite că, uite acum chiar că nici nu mai am gold. Dirt. Chiar, uite, acum chiar nu mai am. Ok, mâncărică avem destulă, chiar o să ne ajungă foarte mult, dar trebuie să căutăm vaci pentru leather ca să-mi fac de-alea bookshelf-uri. Bookshelf-uri știți de ce? Pentru enchanting table, ca să nu stau atunci să stau vreo 3 episoade ca să strâng. Așa că o să mă duc din timp. Am stat foarte mult să găsesc casa la loc. Ok, s-a dus și asta, e foarte bine. Sper să ne ajungă dirt-ul ăsta care l-am luat acum. Că altfel nici că nu mai am. Deci ferma asta o să fie o fermă de minune. Am și ferma aia de sugarcane, o să am fermă de grâu, de... n-am cartofi. Fuck, mi-am transformat pe toți în cartofi prăjiți. Bă, ce bou sunt cel mai bou. Doamne. Sau eu am în chesturi. Sper să am în chesturi.
Ok. Hai, cât ne mai ajunge. Ok, ne-a mai ajuns un cac. Ok, uite și aici o bucată sau... Dacă am luat-o. Nu știu de ce se pune aici. Așa. Băi, eu zic că ajunge gârlă. Hai să mai am niște semințe. Semințe. Ok. Ar trebui să astup și aici, uite, aici. Dar o să astupăm noi. Bun. Și hai să începem. Bun, deci. Semințele le am aici. Semințele, uite, nu le am pe toate. Să fac și niște fensuri. Bun, deci. Sămânță. Tam. Avem și semințe de pumpkin. Nu știu alea cum se plantează, o să-mi trebuiască asta. Uite, avem și 2 leather. Bun. Se transformă foarte mult lemn de ăsta. Bun, eu zic că o să-mi ajungă. Ok. Așa. Păi, și cum naiba se făcea atunci? Ok, să mai fac câteva bețe. Bun. Și cum naiba se mai făceau fensurile? The fuck? Cred că știu. Așa. Asta așa. Ce pou sunt. Ce pana mea. Uite, bă. Bun. Bun. Deci, bam. Așa. Și mai fac, uite, astea așa. Fix pentru încă câteva beți. Bun. Hai să ne ducem să facem. Pumpkin seed nu mai știu cum se făceau. Bun. Hai să facem. Să lucrăm. Așa. Am stat acum foarte mult ca să găsesc chestia asta. Bun. Deci, cum intri, aici va fi ferma de grâu. Să uite ăștia. Bun. Deci, bam. Ok. Nu, ce-am făcut? Deci să mă gândesc cum o să fie. Bun, deci, uite, începem așa. Acolo va veni apa. Dar trebuie să mă încadrez și în semințele astea. Bun, unde semințele, uite. Ok. Puneți-vă odată. Ok, tu de ce te-ai făcut așa? Ia zi. Tu de ce te-ai făcut așa? Ia zi. Bun. Așa. Textura asta sunt chiar foarte mici astea. Semințele. Bun, deci câte de-astea? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ori 3, 18. Deci avem 18 semințe. What the fuck, ce repede s-au făcut astea. Ok. Noaptea măsii. Bun. Mai avem un stack. Cred că o să facem o a doua fermă. Deci, hai să facem și o lopățică. Hai, du-te în pana mea. Așa, stai acolo, Paștele mătii. Bun. Cred că o să ne mai trebuiască o lăpățică, dar acum hai să dormim. Hai să vedem și cât am filmat. Am filmat 14 minute, 15. Ok. Dăm și mie un iron, te rog eu frumos. Bun, mersi. Nu știu de ce caut aici. Bun.
Ok. Așa, mersi. Mersi. Bun. Hai să începem să săpăm asta aici. Dacă acum aveți lumină, de toate aveți mai mult. O să fiți... Eu o să fiu fermier. Bun. Deci, cum să intri tu acilea? Hai să punem, uite, asta aici. Da. Mai trebuie ceva de apă. Mai trebuie un pic de apă. Ia să fac eu, uite, stai puțin. Fac eu un ăsta infinit de apă aici. Bun. Deci îmi trebuie 2 găleți. Uite, luăm o de asta de aici. Bun. Și iau și asta de aici. Gata. Ce-mi place chestia asta? Ia uite. Easy peasy lemon squeezy. Și nu se termină vreodată. Cred. Ok. Ia uite că deja a început să crească unele. Uite, mai iau și de aici. Bun. Uite că mai sunt dirt. Mai e dirt pe aici. Ok. Ok, asta este... nu merge. Ok. Hai că nu s-a luat. Ok. Așa, și mai au și de aici și... Ok. Și acum merge foarte bine. Bun, asta este ferma de grâu. Am mai rămas cu un stack. Bun. Așa, deci asta este ferma de grâu. Mai trebuie puțin dirt. Uite, perfect. Ok. Și ca să nu cadă în apă, cred că o să pun niște slaburi printre ele. Hai că mi-ajunge. Hai să pun fence-urile. Ok. Aici este intrarea. Nu. Și să trebuie să fac niște fence-uri, cum am zis. Ok. Nici nu mi-ajung astea slab-urile aici, nici nu mi-ajung fence-urile aici, nebun la capul, și tu. Deci cam asta este designul. Și acum, dacă mai fac niște slab-uri, să vedeți cum vine. Cred că v-ați dat și voi seama. Bine. Și-au dat unii seama. Dar nu vreau aici, for fuck's sake. Bun. Hai să fac și niște de-astea. Slab-urile le-am mai multe ca să nu mai mă duc să mai fac. Ok. Deci începem de aici. Bam. No. Fuck. Dă-mi, așa. On. Eu zic că se vede destul de tare și nici nu o să pășesc pe apă. Adică nu o să cad în apă. Zici că cine știe ce, zici că-s Dumnezeu, pășesc pe apă. Ok. Așa. Bun. Și acum mai vine și asta. Aoleu. Aici avem... Hai că sparg ăsta. Uite, deci... Oh my god. Dă-mi și mie înapoi. Așa, mersi. Frumos. Deci eu zic că este foarte frumos cum arată. Ia uite. Uita mă ce frumos. Stai. Uita mă ce frumos. Stai. Uite. Uite, mergi frumos, nici nu o să cazi, doar dacă ești un tembel o să cazi. Ai putea să cazi. Bun. Acum hai să mai mâncăm și după să facem ferma de carrots, ca să găsim porci, după să facem și fermă de porci. De porci porcini. Ferma de cactus, dar chiar nu.
Numai de cactus tot așa o să fac. What the fuck, cum arată aia? Trebuie să iau mult sand. Și știu și de unde, uite, am găsit. Hai să fac ferma de cactus după aia de... După aia de... Cum se numește, mă? De carrots. De morcoveți. Ia uite ce repede se ia. Bun, bun, bun. Eu cred că mi ajunge nisipul ăsta. Deci, uitați-vă și voi ce gândire proastă am. Eu am de-abia 10 cactus și eu am luat 54 de... Da. Și mi se pare că trebuie să-i pun... bun. What the fuck? Bă! Bă! Ce naiba? Cum naiba aici? De aici? The fuck? Ok, mamă, ce peșteră. Uite, mai am și niște iron. Noi suntem așa... Ba ne punem să facem fermă, după ne ducem în mină. E super tare. E superb. Superb. Bun. Hai să iau și dirt-ul ăsta. Oricum o să-mi trebuiască foarte mult dirt. Bun, gata, nu mai este nimeni de acolo. Dă-te, fă de aici. Bun. Deci, ia să vedem. Deci, punem 5 pe 5. 5 aici. Dăm cactus. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Bun. Și aici va veni apa. Bun. Aici hai să săpăm. Bun. Sau... Bun. Așa. Deci pe aici va veni apa. Hai să luăm apă. Să facem din nou de ăsta infinit aici. Bun. Unde mi-e găleata? Uite aici, găleata. Găleata superbă. Ok. What the fuck? Cam puține de-astea. Ok. Bun. O să-mi place așa, pun, după iar mă duc, adică ceva de genul dă și fugi. Așa, să nu crească nicio iarbă pe lângă cactușii mei. Deci avem ferme pe, aici e aia de sugarcane, aici e aia de cactus, de peste tot. Adică dacă ne pierdem, vedem ferma, gata, bă, am ajuns acasă, ceva de genul. Sau, uite și așa să fac. Așa. Bun, hai să luăm și de aici. Punem aici, luăm de aici, punem aici, luăm de aici, punem aici. De aici, punem aici. De aici, punem aici. Ok. Floarea soarelui îmi dă chestii de astea. Și nu știu ce aș putea eu să fac cu astea. Culori, poate? Nu știu. Ok, ferma de cactus finished. Aoleu, dar am o problemă aici. Am făcut o greșeală pentru că, na. Acum trebuie să sap așa. Ok, să punem sendu. Ok. Asta pot să pun aici dirt. Bun, fermă frumoasă. Hai să uite că tot continuăm apa asta. Gata, mă. A, uite cum am rezolvat noi. Așa. Ok.
Așa facem. Ok. Și bam, gata și ferma de asta. Ok, hai să... Nu știu cât timp mai avem, bun. Aici vom face ferma de... Nu, aici, nu aici. Ferma de cartofi. Să iau ceva dirt. Sau nu știu, stai să... Păi am 10 stacuri, for fuck's sake. 10 stacuri, doamne. Am destul dirt. Așa că o să pun... O să sparg aici. Par toate astea. Și câți cartofi am? 16. Bun. Deci 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Liber. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bun. Vom face la fel ca la aia de... cum se numește, mă? Stai, mă, de semințe, adică de grâu. Ok. Așa, bun. Nu știu de ce nu mi-a ajuns. Lasă. Mai pun 2 semințe aici ca să nu fie loc golul. Nu fie loc gol. Așa. Și aici va veni apa. Să iau apă de aici. Apă din izvor. Și cred că după ce facem și chestia asta, încheiem și noi episodul. Așa că... deja gata? Bun, deci cam asta a fost episodul. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să apăsați și voi butonul de like. Fă-mă. Ce, mă, nu te-a plăcut de asta? Așa. Bun, deci nu ne trebuie asta, nici asta, nici asta. Nici asta. Bun. Deci cam asta a fost episodul. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să apăsați și voi butonul de like dacă vreți să continue seria. Să dați și voi un share ca să vadă toți prietenii voștri minunați. Să dați și voi un subscribe ca să fiți la curent cu tot ce postez eu pe acest canal mirobolant și foarte frumos, foarte mirobolant și frumos în același fel. Și să dați și voi un coment dacă vreți să-mi spuneți ceva anume. Bun. Și dacă, deci să mă ajutați și pe mine cu chestia asta, cu programul de editat, pentru că mă gândesc să fac niște funny momenturi. În CSGO, în LOL, în Minecraft, nu știu. Știu că este foarte greu să faci funny momenturi pentru că trebuie să găsești, adică dacă e ceva amuzant, imediat trebuie să prinzi. Și da. Ok, bă, dar tu ce vrei, mă? Tu ce vrei? Ți-am auzit atâția frați. Ok, uite că deja a început să crească ferma și arată super frumix, chiar și așa. Chiar și cu chestia aia. Bun, hai să punem și noi aici slab-urile. Oh my god. Deci da. Deci vreau să fac funny momenturi la LOL și am și cu cine, adică dacă mă apuc eu să trolez, vă zic eu că e amuzant. Eu cu Andrei, că eu n-am alți prieteni. Da. Mie le nemie să joc eu cu ei. Bun, deci cam atât. Arată destul de bine, zic eu. Să vă dați și voi cu părerea în chat, în comentarii. Doamne. Mă, ce acolo. În fine. Da, uite că deja a început să se facă. Și pe alocuri o să pun câte 2 de-astea și când o să fac portalul în Nether, desigur. O să pun glowstone sau torțe, depinde și cum vreți voi. Deci ziceți în comentarii acolo, ok? Ok, pa. Ce ai făcut, mă? Ce? Nu că n-am terminat, mai avem încă un pic. Mă, cât dirt avem. Ce? Bă, ați uitat că noi trebuie să facem încheierea aia noastră cu stil, cu talent, cu nebuneli.
Ok, hai să luăm 10 de-astea. Găsim lemn de ăsta, nici chiar nu-mi pas. Ia uite. Ia uite, ia uite, ia uite. Bun. Cred că ne ajung. Bun. Hai să pun tot 8 de-astea. Tot 8. Așa. Mai trebuie încă 2 de-astea. Așa. Ok, hai să ne ducem să punem și pe acolo. Sau hai să terminăm aici la grâu, că grâu o să luăm mai mult decât morcovi. Oh, shit. Vei după tine, Endermanule. Așa, mă. Easy, man. Și am făcut și rost de părlă? Ia uite, Ender Pearl. Frumos. Bun. Hai să punem și aici și gata, mă. Atât. Eu zic că arată destul de bine. Hai să punem, uite, așa. Să intrăm așa mai bine. Intrăm și pe aici. Bă, eu zic că e destul de bine și e făină. Aici o să mai continui, deci nu o să termin. Încă n-am terminat. Ok. Ok, bun, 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 bun. Nu mai vă luați după mine, că vă bat. Vă bat. În locul ăsta nu știu ce să fac, cred că o să îmi fac eu ceva pe aici, un turn. Sau nu știu. Vedem. Uite, uite un ender pearl și promit că aici. Oh, ok, 2 ender pearl. Ok, fac double kill. Ok. M-am uitat la tine, bitch. Da, cu tine vorbeam. Hai mă, să te bat. Hai mă. Oh, shit. M-a luat prin asal, nu-i corect. Ok. Avem 2 perle. Ce ai făcut, mă? Ce ai făcut, mă, Gigele? Bă, Gigele, mă. De câte ori te-am învățat să nu mai dai mine? Nu te-ai învățat? Bă, dar ce range au ăștia, ești nebun? What the fuck? Avem multe gropi unde se nasc mineri. What the fuck, câți creeperi? 1, 2, 3, 4, 5, 5 creeper, for fuck's sake. Ok. Ok, hai să dormim, hai să dormim. Ok, deci cam asta a fost episodul. Pe v-a plăcut, nu uitați să apăsați voi butonul de like. Cum am și mai zis. Ok. Deci noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!